ciulama de ciuperci. Vă salut, prietenii mei gurmanți, v-ați cerut-o de multe ori și astăzi a venit timpul să prezentăm ciulamaua de ciuperci. Urmăriți-mă cu atenție să vedeți cât de simplu o puteți pregăti la voi acasă. Încep rețeta. Aici avem toate ingredientele, să vedeți ce ciulama simplă o să pregătim astăzi. Prima dată ingredientul principal, ciupercile. Folosiți ciupercile pe care le aveți la îndemână. Cei care trăiți la munte acum că este timpul ciupercilor, duceți-vă cu urele, ghebe sau ce vă place vouă mai mult și folosiți aceste ciupercuțe. Eu am cumpărat ciuperci din comerț, sunt ciuperci shiitake, miros foarte frumos, mi-au plăcut astăzi, mi-au făcut poftă și zic fac ciulamaua cu ele. Și o să folosesc doar ciupercile și lângă ele un sos beșamel. Deci aveți rețeta de sos beșamel Sebi, puteți să o căutați. Eu o să vi-l arăt și în acest video cum o să-l fac. Folosesc puțin piper și puțină nucșoară. Atâta tot condimente. Nici ceapă nu folosesc, nici usturoi, nimic. La o tocăniță, ulterior o să vă prezint o tocăniță de ciuperci și le folosim. Haideți să vedem. Dau ciupercile așa un pic, ciupercile bine spălate, curate. Iau una mai mare ca să vă arăt cum începem să le tăiem. Fiți atenți. Vedeți că au nervurile aici, filmează un pic cameramanul. Și noi o să tăiem perpendicular pe aceste nervuri. O să le tăiem, stați așa, stai codița ca să le vedeți, în juliana așa. Sau dacă vreți, în cubulețe mai mici, le tăiați pe jumătate, cum vă place vouă. Mie îmi place să simțim puțin această ciupercuță când o mușcăm, să mâncăm o ciulama adevărată. Bani. Le-am pus. Haideți să vă explic. Eu ce o să fac astăzi? Nu o să le prăjesc, nu o să le trag prin unt, prin ulei, cu usturoi, cu ceapă. Vreau să păstrez, cum v-am spus, gustul de ciupercă și plus de asta o să le fierb, nu o să le prăjesc, deoarece aici o să facem un beșamel, avem prăjal, avem grăsime și aici ciupercuța noastră doar fiartă. Le dau un pic de apă, da? Le avem curate, spălate și acum le pun la fiert aici în apă. În apă este a punctul să înceapă să fiarbă, îi pun și puțină sare și adăugăm ciupercuțele, Sebastiane, încet să nu dai pe foc. Așa. Vedeți cât de multe sunt, dar ele știți foarte bine că o să scadă. O să ne scadă. Ia să vedem dacă am de ajuns apă. Perfect, am apă de ajuns. Le punem capacul și le lăsăm să fiarbă. Apoi trecem cu sosul beșamel și bineînțeles eu o să pregătesc o mămăliguță, dar nu o să vă prezint, că aveți rețeta de mămăligă Sebi. Căutați în YouTube mămăligă Sebi și vedeți cum am prezentat-o aici paragaz la tuci când m-am chinuit atunci. Haideți. Strâng puțin și continui. Gata. Ciupercuțele mele au fiert. Vă spun, timpul de fierbere este relativ în funcție de aragaz, de cratiță, de ciuperca pe care o folosiți. Eu l-am lăsat între 12-15 minute. Începând cu 10 minute sunt ok, pentru că leguși trebuie să fie un pic al dente, la dinte. Acum o să facem sosul beșamel și în sosul beșamel o să mai fiarbă puțin. Haideți să nu mai vorbim și strecurăm apă. Le las aici să scurgă bine de apă, timp în care eu trec și fac sosul beșamel. Încă ceva ce vreau să vă spun, dacă aveți supă de oase acasă, puteți să le fierbeți în supă pentru un gust în plus. Da? Haideți să vedem. Strâng aici. Prima dată punem laptele la încălzit. Vă explic, eu pregătisem doar 500 de ml de lapte, dar am considerat că trebuie să pun mai mult. Fac din 600 de ml de lapte și v-am spus regula. 1-1-1. Deci dacă sunt 600, 60 de grame de făină, 60 de grame de unt și 600 de ml de lapte. Încălzim laptele, îmi iau cratița aici, și o am pregătită. Și începem să pregătim sosul beșamel. Am încălzit laptele, oprim focul și trecem să pregătim beșamelul. Prima dată îi adăugăm untul și așteptăm să se topească. Această rețetă v-am arătat-o odată, sos beșamel, la rețeta de lasagna și ultima oară unde v-am mai arătat eu acest sos, acum de curând v-am mai arătat la o rețetă, nu mi-aduc aminte. Vedeți? Când s-a topit untul, îi adăugăm făina și le amestecăm bine. Așa, și lăsăm puțin, fără să rumenim făina, doar puțin, până îi se duce mirosul de crud. Aveți grijă, fără să ardem făina. Important, fără să o ardem. Acum, când deja simțim că s-a dus gustul de făină, îi adăugăm laptele fierbinte câte puțin. Stați așa acum, să-mi iau telul și ia uitați. Filmează aici ca să vadă prietenii normali. Câte puțin până să îngroașă așa și-l facem gros. Așa, cu îl adăugăm pe tot. Super. Mai dăm și paragaz. Îi adaug și puțin piper. Eu adaug piper alb, cum v-am explicat, să nu-mi stric culoarea, din simplu motiv. Dacă nu puteți să adăugați piper negru. Aici după gust. Așa. Puțin piper. Adăugăm sare. Adăugăm sare. Rad și puțină nucșoară. Puțină, nu multă. 1, 2, 3, 4. Atât. Puțină nucșoară. Le amestec bine. Și acum îi adaug ciupercile bine scurse. Vedeți? Așa, Sebastiane.
Le amestecăm. Așa. Aici avem ciulamaua noastră de ghebe. O să le las să dea împreună câteva clocote. Am mai lăsat-o să dea un clocot, două, amestecând să nu se lipească și o dau la o parte. Opresc focul, o las puțin să răcorească și trecem la momentul cel mai așteptat, prieteni mici urmați. Haideți să probăm. Uitați aici ce ciulama frumoasă de ciuperci și o atingem cu puțină verdeață așa pe deasupra. Așa. Perfect. Decorată, avem aici mămăliguța și prieteni mici urmați. Trecem la momentul cel mai așteptat. Vedeți de ce v-am spus? Juliana, uitați așa îmi place. Julien. Julien tăiată frumos. Și acum haideți să o și gustăm. Incredibil. Probați-o de sare, de piper, reglați-o bine, pe gustul vostru. Și aici aveți o rețetă simplă de ciulama de ciuperci. Și cum ați spus aici, vă las, prietenii mei gurmați, nu uitați oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți. Probați ciulamaua de ciuperci. Bye, bye!